Există speranță pentru bolnavii de cancer? De când am aflat că am cancer, asta e ceea ce simte sufletul meu. Boala asta hâdă nu dă doi bani pe visurile mele. Am renunțat să mai socot că pot lupta împotriva cancerului. Știu bine că viața mi se scurge din trup. M-aș minți dacă aș crede că mă așteaptă un viitor frumos în față. O să pot trece peste această încercare, o să-mi duc la împlinire planurile, visurile și o să-mi văd nepoții crescând. Sunt un biet prizonier al fricii și al durerii. Am abandonat inutila închipuire că speranța mă poate ajuta să mă vindec. Boala asta mă va duce în mormânt. Nu mă pot lăsa înșelat de gândul că pot învinge cancerul cu ajutorul încrederii și al celor dragi. Așa gândește un bolnav de cancer. Dar dacă lucrurile ar sta exact invers? Cu ajutorul încrederii și al celor dragi, pot învinge cancerul. Nu mă pot lăsa înșelat de gândul că boala asta mă va duce în mormânt. Speranța mă poate ajuta să mă vindec. Am abandonat inutila închipuire că sunt un biet prizonier al fricii și al durerii. O să-mi văd nepoții crescând. O să-mi duc la împlinire planurile, visurile și o să pot trece peste această încercare. Mă așteaptă un viitor frumos în față. M-aș minți dacă aș crede că viața mi se scurge din trup. Știu bine că pot lupta împotriva cancerului. Am renunțat să mai socot că boala asta hâdă nu dă doi bani pe visurile mele. Asta e ceea ce simte sufletul meu de când am aflat că am cancer. Există speranță pentru bolnavii de cancer. Astăzi, în România, se construiește prima clinică pentru recuperarea bolnavilor de cancer, Clinica Nera. Donează și tu 2 euro prin SMS la numărul 890. Clinica Nera poate schimba viața bolnavilor de cancer.